cer ce te îmbraci cu lumina ca și cu o haină. 5 ani grei de seminar, 4 ani de facultate teologică, curățenie sufletească și trupească. Acestea sunt condițiile regulamentare pentru a fi uns preot ortodox. După o amplă documentare pe care am făcut-o în rândul aspiranților la preoție și a prelaților, am descoperit însă că se poate ajunge preot și prin ocolirea canoanelor Bisericii Ortodoxe Române. Mai mie prea dulce Iisuse, O variantă de a păcăli sistemul presupune intrarea pentru câteva luni într-o mănăstire și trecerea în mare viteză prin toate rangurile călugărești. La finalul șederii, starețul scrie un raport cosmetizat în care îl recomandă episcopului pe individul ce trebuie făcut preot. Reporterii România Liberă au verificat personal acest drum. Unul dintre jurnaliști a pretins că este un om de afaceri dispus să plătească pentru a intra în rândul preoțimii. L-a contactat pe Constantin Matei, consilier bisericesc la Episcopia Râmnicului și omul de încredere al episcopului de Vâlcea, Gerasim Cristea. După numai 2 întâlniri, fără a ști mare lucru despre candidatul la preoție, părintele a acceptat să intermedieze intrarea reporterului sub acoperire la mănăstirea Cozia. Ce faceți? Ce faceți? M-ați apucat de treabă. Foarte bine. Am un băiat, ar vrea și el o chestie. Trebuie să-l ajut dumneavoastră. Cum o găsești acasă? Da, dar vrea și el. Vă spun el ce vrea. Își destul ce puteți lua. Bine? Bine, să rămână. La Scozia, da? Da. A zis că e plecat un pic și că... Am înțeles. O să ajung și eu într-o oră, vă dați seama. Și a zis că să-l spunea cineva și că îl sună și... Am înțeles. Nu întâi și organizare o sticlă de whisky. Nu. Am luat puțin. Tu la mănăstire. Nu beau. Dar vă dați dumneavoastră. Nu, te rog frumos. Lasă că atunci când va fi... Am aflat ulterior că după terminarea stagiului mănăstiresc la fără frecvență, starețul ar fi urmat să întocmească un raport de preoțire către consilierul episcopal. Astfel, expresia "atunci când va fi" se referea la momentul când consilierul Matei ar fi trebuit să dea, sau nu, decizia finală de preoțire. De altfel, Constantin Matei s-a dovedit un personaj influent în Episcopia Vâlcea. Jurnalistul recomandat de acesta a susținut în fața starețului de la Cozia că trebuie să ajungă cât mai repede preot, deoarece vrea să pună mâna pe o parohie în Cipru. Deși se cerea să încalce canoanele, Vartolomeu Andronie a acceptat să-l ajute. În primul rând, Părintele Matei a zis să iau o mică sticlă de whisky aici. Mulțumim frumos, nicio problemă. Haideți să fim de vorbă să vedem. În primul rând, ce putem noi face? Eu am înțeles dintr-o dată bătaia Sfințitare. Vrei prin Cozia să ajungi în Cipru, nu? Da. Așa trebuie să vezi la așa. Da. Părinte, frate, eu îți spun, prin prisma Părintelui Matei, dacă nu mai fi în combinația asta cu episcopie stăpânii, eu am înțeles lucrul ăsta. Da. Spusele starețului ne-au confirmat că pe această scurtătură spre preoție se poate merge numai cu pile solide. Vartolomeu Andronie s-a arătat iritat când reporterul i-a spus că a absolvit doar 4 ani de studii liceale teologice. Regulamentele Bisericii Ortodoxe Române prevăd că pot ajunge preoți pe drept doar cei care au absolvit facultatea de teologie. Totuși, Vartolomeu Andronie l-a primit pe falsul om de afaceri în mănăstire. Azi, de moment ce ai recomandarea Părintului Consilier, adică eu încerc, la ora actuală, să văd ce posibilitate am eu, că nu stau de vorbă cu cineva decât cu mine însumi, dar nu așa repede.
A? Ce timp ai tu la dispoziție? Ce vrei tu la așa ca timp? Cât spune Nu dumneavoastră? te greu, nu te țin 2 ani, dar nici 2 săptămâni, să nu crezi lucrul. Nu, cât considerați dumneavoastră? Păi ce să consideri? Tu trebuie să ai un act justificativ din partea bisericii că poți să devii preot. Da. După ce starețul și jurnalistul au convenit că acesta din urmă trebuie să aibă puțină răbdare până la preoțire, Vartolomeu l-a cazat pe reporter în chilia de protocol a lăcașului. Pentru a-i face loc, de acolo a fost scoasă urgent o studentă. Sunt de acord. Când vrei să vii la mine? Mâine se poate? Vin într-o săptămână. Într-o săptămână? Da. Pentru că trebuie să mă duc să mă internez puțin la București, că am ceva probleme. Faptul că reporterul este pila consilierului Constantin Matei pare să fie suficient pentru starețul mănăstirii Cozia. Acesta a acceptat totuși mici atenții, cum ar fi 7 kg de păstrăv proaspăt și câteva sticle de vin. Nu vreau să spun să am 200 de vin aici. Da, un vin special. Ține tu la tine acolo, că când ne întâlnim acum trebuie să merg, da? Nu te refuzi, dar... Produs și am adus eu din păstrăve la proaspăt viu și mi-ai spus oameni. astăzi mă duc să, adică trimis și o felul de la mine la firmă să iau niște minuți, 2000. Vii sau cum îi vreți? Aveți o gospodărie sau uitau să-i taie? Cum ar fi? Nu, n-am avea noi nevoie, acum că vine postul, știi? Nu, da, dar să, măcar să, dacă aveți o gospodărie să aduci vii sau cum? Eu zic că așa să nu-i aduci deloc, să-i aducem la Paște. La Paște. Am înțeles. Jurnalistul României Libere și-a luat rolul în serios și s-a instalat în chilia repartizată. A petrecut numai puțin de 7 nopți la Cozia. Pe timpul șederii sale la mănăstire, s-a împrietenit cu câțiva dintre călugări. A aflat astfel că viața la Cozia nu e întotdeauna atât de smerită cum își imaginează miile de turiști care îi trec pragul. Încă din prima zi, chiar mâna dreaptă a starețului, călugărul Dometie, l-a învățat pe jurnalist cum poate fenta regulamentele monahale. Deși călugărilor le este interzis să fumeze, unii dintre ei au amenajat un loc ferit de unde trag din țigară. Dacă te duci la țigară, du-te și în spate. În spate cobor pe aici și... Da, roate pe acolo și duci. Da, jos acolo cum au... Da. Am înțeles. Ești pe gangul ăsta. Pe gangul ăsta ceva bine. Mănăstirea are privilegiații săi. Diferența se face inclusiv la masă. Reporterul a constatat, cât a locuit la Cozia, că monahii de rang înalt mănâncă separat de frații și călugării mai mici. Aceștia din urmă se plâng adesea de calitatea proastă a mâncării pe care o primesc. Am că îi mănâncă sus, bău, vin, aranjat, dar n-am văzut niciunul, nici mecheri, nici Dometie, nici economul, nici Veniamin, niciunul nu l-am văzut jos la masă. Au acasă, bucătărie acasă. E și multă sfidare și discriminare. Nu e atât de pe... Acum noi veneam de la biserică și era ziua în Dometie chiar și se prăjeau porc la bucătărie. Dacă nu aveam să prăjească. Nu zici mereu. Nu, că eu nu sunt pofticioși, dar poate nu sunt pofticioși. Și la noi aici... Noi ne certam pe un nebun de la dat afară pentru 5 bucăți de pește și cu piră rece și îi făceau porc. Bun. Când nu se ceartă de la mâncare, frații de la mănăstire se bat pe câte un borcan de bulion sau pentru 10 lei. Care mai sunt de treabă așa, filul meu? E mare mic. Copilul. La barbarul din mea mea. Am tras barba mea. Pe filul meu? Da, în biserică. De ce? Am acasă 10 lei să mi schimbi dimineața, dumne, ca știi. Și m-am luat acolo care ofer în partea asta. Ce am zis că nu-i bani, știi? M-am lăsat în pace. Mi-a dat tata 30 de lei, mi-a stau în vârf, m-am dus și dumne, că mă trase. Seara mea am să aminte, eram și pe țuit. Nu, vreau să futura. Îți zici, faci prost. Îi spune lui Veniamin, îi spune lui șeful. Șeful, nu, să facem o ședință, o judecată. Zic, nu-i problema mea. Călugării se șicanează inclusiv din cauza femeilor care trec pe la Cozia, fie ele enoriașe din zonă, fie turiste. Nu pe nebună, pe lângă Sibiu. Dar nu? Plăcea, nu. La tine? Zic, place pe La tine sau la ăla? Nu se băga pe seara și eu duceam la peșteră, Atanase râdea și cred pe lângă mine. Da, ce fără atunci cu femeile mele, nu ți ajunge să se găsi. Călugărul Dometie, omul de încredere al starețului Vartolomeu Andronie, este un om descurcăreț.
El i-a confirmat reporterului că drumul ales de acesta spre preoțire rapidă prin Cozia a fost corect. Prima dată te bați cu Matei, după aceea cu șeful, dar model depinde de Matei. Da, am înțeles. El poate să dea telefon, bă, hai să facem ceva cu ăsta. Matei cu șeful, e sătării. Din păcate, am fost nevoiți să oprim aici investigația noastră. Deoarece am parcat necorespunzător în fața mănăstirii, poliția din Călimănești, în raza căreia se află Cozia, ne-a verificat și a dezvăluit adevărata noastră identitate. Atitudinea starețului s-a schimbat total după acest moment. Cele văzute în săptămâna cât am locuit la mănăstire au fost însă suficiente. De altfel, starețul a intuit chiar de la început că vom afla mai mult decât ar fi dorit domnia sa. Fără să știe că suntem jurnaliști sub acoperire, el ne-a sfătuit încă din prima zi să nu povestim altora ceea ce vom vedea la Cozia. Aici, adică, frăția ta nu trebuie nici să te smintești de anumite lucruri, nici să te bagi în anumite lucruri. Frăția ta e datoria, în primul rând, să te concentrezi asupra slujbelor. Mă gândesc că așa încet să te folosești de pe urma slujbei. Adică în prima instanță să nu apară numai un anumit interes. Da. Noi am venit numai cu gândul... Nu, am venit cu ceva mare dragul la slujbă. Noi am venit cu gândul efectiv ca să... Eu știu așa, să te folosești. Nu zic să te faci călugăr sau putare, să te folosești în primul rând. Trebuie să profiți de situația asta că Dumnezeu rânduiește să rămâi la noi, să te folosești sufletește. Deci să nu te uiți nici în dreapta, nici în stânga, când cineva poate îți atrage atenția că poate tu nu știi toate rânduielile astea aceea. Unii călugări au mai multă înțelepciune, alții mai puține, unul zice mai răstit, altul zice mai frumos, prețeata nu trebuie să te superi, nu trebuie să înjuri, nu trebuie să te chinui, așa. Și ce este al nostru, să rămână aici, în mănăstire. Bineînțeles. Deci nu luăm de aici să ducem Nu, asta este, da. Incursiunea noastră în lumea preoților ne-a lăsat un gust amar. Într-o societate debusolată ca a noastră, biserica ar trebui să fie o pepinieră de modele. Din păcate, unii dintre prelați sunt antimodele. Comportamentul lor le face însă un mare deserviciu preoților dăruiți cu har adevărat și care pot sta demn în fața lui Dumnezeu. Dumnezeu e pus la bancă, stă în cont, bine păzit popii. Nu mai fac vecerni, fac biserici pe profit. Ca în viață